Programare în limbaj de asamblare, laboratorul numărul 6, utilizarea bibliotecilor de funcții. Bun, o să începem acest video prin a vorbi despre funcții și anume ce sunt funcțiile. O funcție este o bucată de cod de sine stătătoare care realizează o anumită funcționalitate. O să fac aici o mică paranteză. Diferența între funcție și procedură: la funcție se returnează un rezultat, iar la procedură nu se returnează niciun rezultat. Procedurile le putem considera în continuare ca fiind cazuri particulare ale funcțiilor, și anume o funcție la care nu returnăm nimic. Așa, dacă ne uităm puțin la funcții, o să vedem că aceste funcții pot să aibă sau nu parametri. Acum, sunt funcții precum getCharacter, care ne dă caracterul care a fost apăsat și care, de exemplu, nu are niciun parametru. Sunt funcții care sunt de tip procedură, de exemplu putCharacter, care afișează un caracter pe ecran și care primește acel caracter ca și parametru, dar teoretic nu ar avea nevoie de rezultat, să citim acel rezultat. O să vedem puțin mai încolo că toate funcțiile de fapt returnează sub o anumită formă un rezultat, doar că în anumite cazuri putem ignora acel rezultat. Acum, de ce folosim funcțiile? Păi, o să vedem, sunt unele funcții care avem nevoie de ele foarte des. De exemplu, să citim sau să citim de la tastatură, să scriem pe ecran, să comunicăm cu diverse alte dispozitive de intrare-ieșire, cum ar fi hard disk-ul sau așa mai departe. Putem să facem acest lucru din cod, dar dacă, de exemplu, de fiecare dată când îmi scriu un program care ar dori să citească dintr-un fișier sau să scrie într-un fișier, ar trebui să scriem codul de citire din fișier și să scriem în fișier, atunci acele programe ar deveni foarte, foarte mari, da? Și ar conține foarte mult cod care s-ar repeta. De aceea, funcțiile care sunt cel mai des întâlnite sunt grupate în biblioteci. Aici o să vedem funcții în principal de intrare-ieșire. Acestea sunt în biblioteci care sunt puse la dispoziție de către sistemul de operare, tocmai pentru a face o transparență între programul scris de utilizator și dispozitivele hardware care sunt disponibile. Se face și o abstractizare aici, și anume același program, de exemplu, va merge indiferent de tipul de tastatură, indiferent de tipul de monitor. Cel care va scrie programul nu va trebui să-și bată capul cu ce fel de hard disk folosește, ce fel de monitor sau tastatură se folosește, ci pur și simplu va considera că el scrie la tastatură, citește la tastatură, scrie pe ecran, citește sau scrie de pe un hard disk, fără să-și bată capul exact cum se face acea bucată de cod și cum este implementat în spate. Pe lângă partea de aceste biblioteci care sunt puse la dispoziție de către sistemul de operare, mai sunt și alte biblioteci de funcții, de exemplu funcții aritmetice, tot felul de funcții cum ar veni matematice, care tot așa, din același motiv, din cauza că se repetă foarte des și foarte multă lume are nevoie de ele, ajung să fie grupate într-o bibliotecă, iar mai apoi cine are nevoie va apela direct acele funcții din acea bibliotecă. Înainte de a merge mai departe și de a vă prezenta efectiv cum se face apelul unei funcții, vreau să înțelegi puțin care este principiul de funcționare al unei funcții, și anume, avem cod, avem instrucțiuni, da? Iar la un moment dat, da, dorim să apelăm o anumită funcție. Funcția noastră, codul pentru această funcție, este în altă parte, la altă adresă. Da? Deci nu este în adrese consecutive. Este clar că va trebui să facem un salt, da? De aici, dinainte de apelul funcției, spre codul funcției, iar în momentul în care funcția s-a terminat de executat toate instrucțiunile, ar trebui să avem un salt înapoi spre următoarea instrucțiune, da? Din codul nostru. Unde instrucțiunea numărul K ar veni funcția noastră.
Acum, pentru a apela o funcție, se folosește instrucțiunea call. O să vedem call-ul are mai multe variante. Putem să avem direct, ca și la jump, un call simplu, necondiționat, unde avem call etichetă. Etichetă fiind și numele funcției este tot o etichetă spre prima instrucțiune din funcție. Mai putem avea salturi indirecte în care putem folosi un registru sau o zonă de memorie pentru a stoca adresa la care avem funcția. Apoi, instrucțiunea call. Ce face instrucțiunea call? Instrucțiunea call este în primul rând un jump spre acea adresă care o avem. Cum ar veni spre prima instrucțiune din funcția noastră. După care, în mod normal, ar trebui să execute instrucțiunile funcției, una după cealaltă, iar mai apoi, când se termină funcția, trebuie neapărat să avem această instrucțiune return. Acum, ce face această funcție return este foarte important. Nu returnează un rezultat, ci returnează execuția codului, cum ar veni, spre următoarea instrucțiune. Acum, de unde știe care este următoarea instrucțiune de după call? Putem face aici o mică pauză și anume să ne gândim, am putea avea acest apel de funcție și mai sus și mai sus. Da, de exemplu, după instrucțiunea 2 am putea fi avut acest call. Asta ce însemna că return ar fi trebuit să vină la instrucțiunea 3. Apoi la instrucțiunea 10, să zicem, iarăși avem call, ar trebui să se întoarcă la instrucțiunea 11. Vedem că return-ul, da, nu este tot timpul spre aceeași zonă. Însă return-ul ar trebui să se facă după următoarea funcție de după call. Și atunci, funcția call, pe lângă faptul că face acest salt necondițional, mai pune pe stivă adresa instrucțiunii următoare. În cazul nostru, adresa instrucțiunii instr k plus 1, deci această instrucțiune k plus 1, adresa ei este pusă pe stivă în momentul în care se face funcția call. Deci pe lângă acest salt mai pune pe stivă această adresă. De aceea este foarte important ca în cadrul acestei funcții noi să nu suprascriem acea adresă de revenire și de asemenea este foarte important ca să lăsăm stiva, și anume SP-ul, în momentul în care ajungem spre return, să pointeze spre acea adresă de revenire. Asta este foarte important, altfel, dacă noi aici am, să zicem, în toate instrucțiunile noastre am fi făcut doar un push, să zicem un push 0, în momentul în care am fi ajuns la return, ar fi luat acela 0 de pe stivă și ar fi considerat că acel 0 este adresa următoarei instrucțiuni. De aceea este, încă o dată, cum spuneam, foarte important să avem grijă ca în momentul în care am intrat în funcție avem o anumită valoare pentru SP, iar în momentul în care dorim să ieșim din funcție să avem aceeași valoare pentru SP. Acum, spuneam că la funcții au nevoie în general și de parametri. Acum, sunt mai multe metode prin care putem să transmitem parametrii spre funcție și mai multe metode prin care putem să luăm rezultatul funcției. Dar noi putem în assembly să folosim efectiv ce dorim noi, cum dorim și nu avem, așa să zicem, constrângeri în cum să folosim aceste funcții. De exemplu, putem să scriem o funcție care să primească în anumiți registri anumiți parametri și o să pun în alt registru, să zicem, rezultatul. Problema care apare este în momentul în care încercăm să punem aceste funcții într-o bibliotecă. Dacă avem 20 de funcții, fiecare își pune cum vrea parametrii, cine o să încerce să folosească acele funcții, să le apeleze, va trebui să se documenteze pentru fiecare funcție în parte. Și atunci, pentru a simplifica puțin lucrurile, s-au ales anumite convenții de apel. Sunt niște standarde, să spunem așa, care trebuie îndeplinite.
Între cele mai folosite, să spunem așa, sunt cât de glue, este tipul de apel de funcție folosit de către bibliotecile din C, std call-ul, standard call și fast call, astea sunt folosite în special de către sistemul de operare sau funcții puse la dispoziție de către sistemul de operare, standard call mai ales. Acum, cum spuneam, dacă avem o funcție, da, cu anumiți parametri, noi o să vrem și returnează un anumit rezultat, noi o să apelăm la un moment dat această funcție. Acum, întrebarea este cum se pun parametrii pe stivă sau în registri sau unde, cum o să-i punem și unde o să punem rezultatul, da? Cum o să stocăm acest rezultat. Bun, o să încercăm acum să ne dăm seama unde putem pune parametri. Ziceam în prima instanță că putem să folosim registri. Dar, după cum bine știm, registri, avem 8 registri de uz general, dintre care unul ar fi cel de stivă, care ar cam trebui să-l putem avea în continuare, să-l folosim, să păstrăm valoarea, de aceea ne mai rămân vreo 7 și am avea 7 registri pe care ar trebui să-i folosim. Acum, dacă cei 7 registri noi punem în ei valorile pe care vrem să le transmitem funcției, fie la începutul funcției va trebui să-i folosim, fie dacă noi o să avem nevoie să facem diverse alte operații în cadrul funcției și o să avem nevoie de registri, va trebui să folosim aceiași registri și în momentul în care o să încercăm să-i suprascriem, da, o să pierdem valoarea inițială care aveam ca și parametru. Să nu mai vorbim dacă avem funcții care încercăm să le apelăm recursiv, da, la fiecare apel recursiv ar trebui de fapt să aibă fiecare apel recursiv ar trebui să aibă valoarea lui în acei registri, iar în momentul în care am ieșit într-un apel, practic valorile inițiale vor fi pierdute. Și atunci, ca și mod de păstrare a parametrilor, o altă variantă ar fi stiva. Și anume, dacă mergem frumos pe stivă, da, un apel de funcție își pune parametri pe stivă, pentru ca mai apoi, când o să apeleze următoarea funcție, o să-și pună parametrii la următoarele adrese, apoi apel la următoarele adrese, în momentul în care se iese dintr-o funcție, da, SPU se întoarce și vechii parametri sunt pierduți, cum ar veni, dar noi parametrii rămân disponibili. Deci cam asta ar fi ideea cu stiva. Acum, întrebarea este cum se pun pe stivă parametrii, da? Și o să începem cu prima convenție de apel, și anume cât de eclâu. Cât de eclâu spune în felul următor. Parametrii trebuie puși pe stivă în ordine inversă. Și o să vedem imediat de ce s-a ales în ordine inversă. Și anume, dacă avem o funcție care are parametru 1, parametru 2, parametru 3, da, și încercăm să o apelăm cu a egal cu f de 1, 2, 3, atunci când o să punem parametrii, noi o să dăm prima dată push 3, push 2, push 1. Asta ce înseamnă? Prima dată o să punem, cum am spus, parametrul numărul 3. Dacă inițial SPU, să spunem, era aici la o anumită valoare, da? O să punem parametrul 3, apoi o să dăm push 2, apoi o să dăm push 1. La momentul ăsta SPU ajunge aici sus, iar când apelăm funcția, o să dăm un call, adresa de revenire, adresa următoarei instrucțiuni de după call este pusă și ea pe stivă. Acum, SPU ajunge să fie aici. Acum, dacă ne uităm puțin aici, vedem că stiva se umple spre valori care tind spre 0. Și anume, dacă SPU are o anumită valoare, să zicem că ar avea o valoare
7500, da? Parametrul 1 o să vedem că va fi la 7504. Aici din 4 în 4 pentru că, după cum știți, pe stivă o folosim, o să încărcăm valori la nivel de double word, da? Deci fiecare ocupă câte 4 octeți. Apoi, următorul parametru va fi la 7508. Următorul parametru va fi la 7512. Acum, dacă ne uităm, da? Vedem, dacă asta ar veni, să zicem, baza, 7500, o să vedem că acest 7504 o să fie la adresa plus 4, următorul o să vină la adresa plus 8, iar următorul la plus 12. Și așa mai departe. Vedem că pe măsură ce parametrii sunt mai în dreapta, ei se află la o distanță mai mare față de apelul funcției. Și ăsta a fost și principiul pe care s-au bazat cei care au făcut CDCLU. Practic, cel mai aproape de apelul funcției o să fie primul parametru, apoi al doilea, apoi al treilea. Chiar dacă la partea de punerea parametrilor pe stivă ei trebuie puși în ordine inversă, în momentul în care din funcție o să citim parametrii, o să avem în ordinea în care ei erau inițial. Și ăsta este motivul pentru care s-a ales. Acum, funcția return, cum spuneam, ia de pe stivă adresa de revenire, da? Și sare spre acea adresă de revenire. De aceea este foarte important încă o dată, în momentul în care s-a terminat codul funcției, ESP-ul să pointeze spre această adresă, da? Spre 7500 cum ar veni, unde avem adresa de revenire. Acum, ce face return-ul? Ia de pe stivă această adresă de revenire, da? Și mută ESP-ul mai jos. Acum, după ce am terminat cu apelul unei funcții, în mod normal ar trebui stiva să fie la starea la care era inițial, și anume ESP-ul va trebui să ajungă aici. Acum, la CDCL, ni se spune în felul următor: cine a pus pe stivă, da, să și scoată de pe stivă. Asta ce înseamnă? Că funcția noastră nu este responsabilă cu curățarea parametrului de pe stivă, ci codul care apelează funcția va curăța și stiva. În cazul nostru, de exemplu, va trebui să ajungem de la 7500 la 7500, nu, la 7504 la 7516, da? Cât era adresa inițială. Așa, da? Deci dacă ne uităm, ESP-ul nostru era la parametru 1, da? Pentru că acest return, da? A scos de pe stivă și a incrementat automat ESP-ul, da? Și observăm că trebuie să mai sărim peste ESP cu încă 4 double words, da? Pentru că am avut 3 parametri. Și atunci, această incrementare, da, se va face în cazul nostru cu add ESP 12, da? Pentru că am avut 3 parametri, fiecare a câte 4 octeți. Și această rectificare a stivei trebuie să o facă cel care apelează codul încă o dată. Acum, care este avantajul? O să vedem, putem avea un număr variabil de parametri. Da? Pentru că cel care a pus parametrii pe stivă știe câți a pus și știe să-i scoată. Dar o să revenim asupra acestui aspect. O altă problemă la care ne lovim aici este unde se pune rezultatul. Acum, la CDCL, rezultatul se pune în registrul EAX. Și anume, valoarea din EAX, acolo o să găsim rezultatul funcției noastre, da, după ce am ieșit.
Cu o mică excepție, dacă lucrăm cu virgulă flotantă, atunci rezultatul va fi pe std0. Mai multe detalii o să discutăm despre acest aspect când o să studiem coprocesorul. Alte caracteristici ale convenției de apel CDE-CL este o altă caracteristică, este legată de ce registre putem modifica, și anume convenția de apel CDE-CL ne spune că o astfel de funcție care respectă CDE-CL-ul poate să modifice registrii EAX, registrul care o să fie practic rezultatul, și registrii ECX, EDX. Acum, ce ne mai spune este că restul registrilor, da, o să rămână nemodificați. Da, deci restul registrilor o să aibă aceleași valori pe care le-ar fi avut la intrarea în funcție și la ieșirea din funcție. Aici mă refer la registri de uz general, bineînțeles EIP-ul, da, se modifică, da, pentru că nu mai este, să zicem, la adresa 5, că va fi la următoarea adresă, dar restul registrilor de uz general ar trebui să rămână spre aceleași adrese. Un alt model de apel este convenția Standard Call. Care convenție Standard Call merge similar, da, cu parametrii, îi pune tot la fel pe stivă, în ordine inversă, doar că aici avem o instrucțiune specială de return. Și anume avem o instrucțiune care poate fi sub forma return și valoare. Acum, încă o dată să nu confundați cu faptul că aici returnează un rezultat, ci această valoare va fi o constantă care ne spune cât să adăugăm la SP. Deci după ce am făcut partea asta de scoaterea adresei de revenire pe stivă, da, și s-a mutat SP-ul mai jos, da, după aceea cât să mai adune la SP. Și asta se face dintr-o singură instrucțiune. Acum, ce e foarte important aici, această valoare, da, este o constantă. Practic, această valoare va fi determinată în momentul în care se compilează funcția și apoi, de fiecare dată când ea va fi apelată, funcția noastră, de fiecare dată acel return va avea aceeași valoare. Deci, practic, numărul sau dimensiunea parametrilor va fi tot timpul bătută în cuie la această convenție standard call. La fel ca și la CDE-CL, rezultatul va fi pus în EAX. Mai avem o altă convenție de apel numită fast call, în care primii doi parametri vor fi puși pe ECX, respectiv EDX, iar restul parametrilor se pun pe stivă în ordine inversă. La fel și aici, rezultatul este pus în EAX, iar curățarea parametrilor de pe stivă o va face de asemenea funcția. Aici fac așa o mică paranteză, pe lângă cele trei convenții pe care le-am prezentat aici mai sunt și alte convenții. De exemplu, dacă sunt între voi care ați lucrat cu Delphi, cu Pascal, acolo, de exemplu, parametrii se pun pe stivă în ordine inversă, și anume punem prima dată dăm push 1, push 2, push 3, da? Doar că acolo funcția va trebui să ia în ordine inversă. Și mai sunt și alte convenții de apel, nu intrăm acum în detaliu, doar să știți că există mai multe metode, astea sunt cele mai întâlnite sau cu care o să lucrăm noi în continuare. Acum, o să vreau să revin puțin aici asupra acestui aspect. Spuneam că la CDE-CL putem avea un număr variabil de parametri și vreau să vă gândiți puțin la funcția printf pe care ați folosit-o și care funcție printf are, să zicem așa, minim un parametru care este acel string de formatare, după care poate avea
mai mulți parametri în funcție de cum era acel string de formatare. Dacă stringul de formatare este unul simplu, da, atunci nu are niciun alt parametru. Dacă avem, de exemplu, un procent %c sau un procent %d, atunci deja automat mai are încă 2 parametri în plus. Da? Deci după acest string mai trebuie să mai avem încă 2 parametri. Acum, din punctul de vedere al funcției, da, printf, cum spuneam, dacă ar mai fi avut return valoare, atunci ar fi avut un număr fix de parametri. Da? Și asta nu ne-ar fi permis să avem astfel de apel, da? Ar fi trebuit ca să avem o variantă a lui printf cu un parametru, cu 2, cu 3 și așa mai departe. La partea asta cu numărul, adică funcția care apelează să curețe stiva, aici, în momentul în care noi apelăm printf, da? Noi știm câți parametri am pus pe stivă, da? Pentru că noi când apelăm printf-ul, am scris printf de acești parametri. Da? Și aici pot să-i număr, să văd că sunt 1, 2, 3 parametri. Pe când în cadrul, când scriem codul pentru funcția printf, acolo nu știm cu câți parametri va fi apelată. Da? Și atunci de aceea, cine scrie codul pentru printf, da, nu știe cu câți parametri va fi apelată, știe că doar că va avea minim un parametru, dar cine scrie codul care apelează funcția printf, da, acolo la fiecare apel știe câți parametri a pus și atunci știe câți parametri să scoată de pe stivă. După cum poate unii dintre voi ați observat sau vă mai amintiți, în momentul în care am discutat despre template-ul pe care o să-l folosim, v-am zis aici că avem partea asta de include biblioteci. Poate ați observat-o, poate nu. Dacă nu, vă puteți duce acum să observați și anume, o să vedeți aici că am folosit acest include lib msvcrt, din care am folosit această funcție exit. Acum, librăria aceasta o aveți deja gata inclusă, putem să includem și alte funcții, da? De exemplu, extern, printf, proc, da? În modul acesta, pe lângă funcția exit, specificăm că o să folosim și funcția printf. Și o să încerc să prezint acum câteva dintre cele mai utilizate funcții pe care o să le folosim. O să folosim funcția printf, care are, cum spuneam, un string de formatare, după care, în funcție de ce avem în stringul de formatare, putem avea și alți parametri. Acum, aici, în stringul de formatare, putem avea procent, care înseamnă caracterul procent, sau putem avea procent urmat de anumite caractere, cum ar fi c, înseamnă că se așteaptă să aibă un parametru, un caracter. Dacă avem d sau i, un întreg cu semn, u fără semn și așa mai departe. Aici le vedeți toate. Cu printf ar fi trebuit să mai lucrați deja aici cu mențiunea că dacă avem un string de caractere, atunci nu o să punem stringul pe stivă, ci o să punem adresa stringului pe stivă. Vedeți aici se pune push offset de nume. Da? Adresa este pusă pe stivă. Dacă avem un caracter, atunci o să punem tot un double word pe stivă, dar că o să afișeze doar partea mai puțin semnificativă. La fel și la celelalte care sunt mai micuțe. Pointerul este o adresă, deci este tot pe 32 de biți. La partea de afișare decimală o să revenim când o să lucrăm cu partea de coprocesor. Pe lângă printf avem scanf-ul, care citește de la tastatură. De asemenea, aici tot așa avem un string de formatare, după care avem adresele la care să citească. Da? Deci aici va trebui să punem adresele la care să citească și va trebui să avem o adrese pentru un string, pentru un întreg sau așa mai departe.
Ce vreau să fac aici, câteva mențiuni la scanf. O mențiune este că nu putem să citim direct într-un registru. Cum spuneam, trebuie să punem adresa la care să citească, iar registrii nu au adrese, deci practic scanf-ul va citi în memorie. Chiar dacă noi vrem să citim un double word, da, îl vom citi în memorie și de acolo să-l aducem în registru. O altă mențiune pe care vreau să o fac aici la scanf este legată de citirea stringurilor. Să aveți grijă că la scanf se oprește la spațiu. Și atunci dacă vreți să citiți un string care conține și spațiu, puteți să folosiți getS. Mai avem funcții speciale pentru lucru cu fișiere. Avem o dată cu fișiere text, avem fopen, fclose, care ne permite să deschidem un fișier, iar mai apoi va trebui să-l și închidem. Aici, în momentul în care deschidem un fișier, noi primim un pointer spre acel fișier, da? Pe care o să-l folosim ulterior când o să încercăm să închidem fișierul, sau același pointer o să-l folosim și în momentul în care încercăm să citim din fișier. În momentul în care încercăm să deschidem un fișier, putem să deschidem o dată pentru citire în mod binar, pentru scriere sau scriere în mod binar, sau dacă vrem să facem append, aici dacă îl descriem cu W sau WB, practic se șterge tot conținutul care era înainte în fișier. Dacă deschidem cu A, rămâne conținutul care era în fișier, iar pointerul în fișier este pus la sfârșitul fișierului. Putem să scriem sau să citim din fișier cu printf, printf, fscanf, care funcționează exact la fel ca și printf, respectiv scanf, doar că primul parametru este acel pointer spre fișier. Dacă vrem să lucrăm cu fișiere binare, acolo putem folosi fread și fwrite, care o să citească direct un buffer, da? Și nu mai citesc șirul de caractere.